E o nouă zi, soarele a răsărit. Sunt atâtea lucruri de învățat, povestit. Suntem Ricky, da! Baby Ricky, da! Spre o nouă provocare ne vom îndrepta, da! Chiar dacă ești mic, ești pitic, curajos, un explorator neînfricat și curios. Hei, suntem Ricky, da! Baby Ricky, da! Jocul nostru multe lucruri noi te va învăța! Comoara sirenei. Bună ziua, fetelor! Salutare! Facă baie! Aici! Salutare! Am o coroană frumoasă! Foarte frumoasă, Grohi! Și asta! Și uite ce mai am! Ce minunat! Și asta, și asta, și asta! Nu arată prea interesant! Hai cu mine înăuntru! Nu! Coroana mea! Grohi, te-ai putea preface că ești o sirenă! Nu! Vreau, dar ce e o sirenă? O sirenă e o ființă jumătate fată, jumătate pește, care trăiește în apă. Eu sunt o sirenă? Nu, nu ești, Grohi. Cam așa? E un pic mai bine. Acum ar trebui să găsești comoara sirenei. Comoara sirenei? Da, comoara! Acum, Grohi, ești oficial o sirenă. Așadar, unde e comoara sirenei? Comoara sirenei, uite! Acolo! Comoara! Comoara spumei de zăpun! Pot și eu? Sigur că da! Cu puțină imaginație și spumă de săpun, voi sirenelor aveți acum o baie plină de comori. Și tu ești o sirenă? Nu, nu sunt! Sunt un răchit! Dar unul drăguț! Mâine poți fi și tu o sirenă dacă vrei. Și atunci tu poți fi rechin. De fapt, nu! Nu rechin! Atunci ce? Un peștișor auriu! Fetelor, ați făcut din băiță un joc minunat și distractiv. Acum amândouă sunteți frumoase și curate. Băița. Oh, e ora de culcare? Da, Milu, dar mai întâi băița. Ura, băița! Ce ne-am face, ce ne-am face, haide spune. Dacă n-am avea săpun să facă spume, la băiță oare cum ne-am curăța? Dacă nu ne-am mai spăla, murdărici cu toți așa, ne-am culcat. Dar în fiecare seară burețelul el ne spală, distracția-i fenomenală. Imediat după spălare, noi ne ștergem bine tare și vom merge la culcare. Uite și pe aici. Bine, e bine. Așa, să mai spălăm un pic. Spală-te, rățușcă. În apă cu șlege. Bun. Așa. Ce faci, Milu? Te-ai murdărit din nou. Asta e, pot face din nou, băiță. Dar în fiecare seară burețelul el ne spală, distracția-i fenomenală. Imediat după spălare noi ne ștergem bine tare și vom merge la culcare. Și vom merge la culcare. Baby Ricky, dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să te abonezi.
Locul de joacă. Bună, Grohi! Bună! Bună ziua! Se pare că Grohi a uitat ceva. Aha! Tobogan! Poate inviți și pe prietenii tăi? Cum? Politicos! Ajutor! Ajutați-mă! Ajutați-mă, prieteni, vă rog! Grohi, ce ar trebui să mai spui? E atât de plăcut să fii politicos. Nu-i așa, Grohi? Da! Politicos? Nepoliticos. Copii, voi ce cuvinte politicoase cunoașteți? Mulțumesc! Cu plăcere! Bună ziua! Cer scuze! Sărut mâna! Mulțumesc și ziua bună! Cer iertare! Dați-mi voie! Pot să vă întreb? Sunt vorbe ce ne-ndrumă să trăim în lumea bună. Prietenia te însoțește când știi să te porți. Salutare! Grohi, e politicos? Bună! Și acum ce zici? Da, politicos! Milu, e politicos? Mulțumesc! Bravo! Acum este politicos! Ariciu, poate vei cere politicos? Da, te rog! Hai să fim cu toții vrednici. Și cei slabi, și cei puternici, chiar și cei mai fioroși sunt politicoși. Da! Cer scuze, sărut mâna, mulțumesc și ziua bună. Prietenia te însoțește când știi să te porți. La revedere! Baba Oarba. Bună ziua, copii! Salut! Ce puneți voi la cale? Țopa se ascunde, Grohi îl caută, înțeleg. Copiii se joacă Baba Oarba. Da, cu ochii închiși! Eu sunt! Mă gândi! Am prins! Țopa, acum e rândul tău! Ce s-a întâmplat, Țopa? Nu vrei să te pui?
Grohi, ia spune-mi, ție ți-a plăcut să fii orbul? Da! Mult! Zopă e! E atât de... atât de... fin? Aha! Chiar e fin! A? Două! Începe! Zopa, acum tu o vei căuta pe Grohi? Aha! Grohi, e un puișor, e pufos, iar Grohi e fină. Grohi e fină. Fină, pufoasă, încă o dată. E pufos, nu e Grohi. Așa e, Țopa. Nu e Grohi, nu e Grohi. A? Este pufos, e Grohi. Nu, Țopa, nu e Grohi, e un ou. Un ou? Fin pufos? Bine, e foarte pufos. Nu m-a prins. E pufos, e mare. Nu este Grohi, sunt eu, un ursuleț de peluș. Pot să te mai dărgând. Asta e Țopa! Bravo! Acum e rândul meu! Cine ar fi crezut că Baba Oarba e un joc atât de distractiv pentru copii? Pufos și fin! Fin! E pufos! Vreau să pipăi tot aici! Lucruri mari și lucruri mici! Și să simt cu degete senzația! Vreau să pipăi tot aici. Da, da, da. Lucruri mari și lucruri mici. Da, da, da. Va fi tare distractiv, da, vei vedea. Să atingeți o pisică și rățușcă mititică, iar apoi un cățeluș tare blănos. Blănos și testoasa cea rapidă, locuri mici tip caramidă. Prin mânuțe vei simți tot ce-i frumos. Vreau să pipăi tot aici. Da, da, da. Lucruri mari și lucruri mici. Da, da, da. Și să simt cu degete senzația. Vreau să pipăi tot aici. Da, da, da. Lucruri mari și lucruri mici. Da, da, da. Va fi tare distractiv, da, vei vedea. Pe pufosul iepuraș, pasărea cu-al ei pe naș, și pufoasa floricică de pe câmp. Da! Pe țestoasă stăm pe spate, cu cănuțele de lapte, cu mânuța pot simți ce atingi în gând. Cu mânuța pot simți ce atingi în gând. Pleșc! Bună! Salutare, Pandi! Bună, Țopa! Țopa? Țopa, ce faci tu acolo? Salut! Iuhu! Uite! Plioșc! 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 Sus de tot! Ce jucărie interesantă! Și pot și mai sus! Cutie înaltă. Voi cum o să reușiți să recuperați pleoșcul? Cum? Nici cum! Ce treaptă bună, dar e mică. Treaptă? Thank you.
e înaltă. Scară! Dar cum veți coborâ de acolo, copii? Sunteți tare sus! Da! Cum? Cred că știu! Nu cred că o să reușiți, e prea mică! Înalt! Ha-ha! Sunt mai înalt! Și eu sunt! Ha-ha! Și mai înalt! Înalt! Înalt de tot! Ce copilași sunteți! Înalt și mic! Înalt avem, ce înalt e o girafă-n cap pe el. Ce înalt e, poți vedea cât de înalt e. Ce înalt e, dacă-ți lași capul pe spate. E înalt, dacă stai pe vârful pare, că ai crescut mai mare. Dacă stai pe vârful pare, că ai crescut mai mare. Da, Țopa! Bravo! Dar tu, Pandi? Mai jos! Cine va urca mai repede pe perete? Sunt mai sus! Țopa sare mai înalt, iar Pandi se cațără mai sus. Vai ce scăunel micuț, și poneiul poate sta pe el drăguț. Iar și tu poți mai înalt, tu vrei să fii. Vei deveni mare, mare, tu vei fi. Dacă stai pe vârful pare, că ai crescut mai mare. Dacă stai pe vârful pare, că ai crescut mai mare. Morișca. Bună ziua, grohii! Bună! Bună, Milu! Bună! Salut! Grohii, cred că Milu ți-a pregătit o mică surpriză! Poftim! Cred că sunt prea multe moriști acum. Ce ne facem? Să împărțim! Poftim! Wow! Mulțumesc! Ce idee grozavă, grohi! Unul pentru Milu! Unul pentru mine! Pentru Milu! Și... Hopa! Ce s-a întâmplat, grohi? S-au terminat moriștile! Milu are mai multe decât mine! Și voiai să le împarți în mod egal? Da, egal! Poate Milu va reuși să le împartă în mod egal. Da! Una pentru tine, una pentru mine. Asta pentru tine, asta... Hopa! Nici acum nu-i bine? Nu... Nu! Din nou nu e egal. Da, cineva are mai multe. Cineva mai puține. Ce ne facem? Ia!
Foarte bine, Grohi! Ai împărțit jucăriile egal. Acum toată lumea e fericită. Egal! Egal. Copii, cum împărțim cizmulițele? Egal! Unul are, altul n-are, unul are, altul n-are. Să împărțim cu bucurie, una ție, una mie. Ciupercuțele din coș le vom împărți frumos, toate în mod egal, împărțim în mod egal. E a ta, e a mea, e a ta și e a mea, toate în mod egal, împărțim în mod egal. Toate în mod egal, împărțim în mod egal. Nimeni nu se va mai întrista. Cine are mai multe frunze decât noi toți? Hopa! Eu! Iar eu mai puține. Și acum? Tot. Tot mai puține? Tot. Și acum? Acum este bine. Ura! Toate în mod egal, împărțim în mod egal. E a ta? E a mea. E a ta? E a mea. Toate în mod egal, împărțim în mod egal. Se va mai întrista, întrista. Nimeni nu se va mai întrista. Balansoarul. Cine e? Este Grohi. Bună! Salutare! Mă duc să mă joc. Ce frumos! Și cu ce o să te joci? Cu balansoarul! Ia uite! Este Milu! Acum vă puteți juca împreună! Cu ea? Nici gând! E, se pare că au decis să se joace singuri. Grohi a găsit ceva. Un balansoar! Da, un balansoar! Eu l-am văzut prima! Oi. Deci, te distrezi? Nu! Pentru ca balansoarul să funcționeze, îți trebuie... Știu! Balonul! Balonul? Nu știu dacă o să ajute. Așa nu merge. Acum ce fac? Balonul e prea ușor. Îți trebuie ceva mai greu. O piatră! Deci, copii, ce aveți de gând? Eu nu mă distrez. Nici eu. Balonul e prea ușor. Piatra e mult prea grea. Oare cum poți face balansoarul să funcționeze? Împreună! Cine vrea să învețe mai multe despre obiecte ușoare și grele? Da, așa! Ușor și greu. Grohi are un balon. Balonul e ușor. Iar Milu are o piatră. Piatra e grea. Eu am un balon, e foarte ușor. Și o pană care plutește în zbor. Cine e greu? Cine e greu? Greu este hipopotamul meu. Eu am un balon, e foarte ușor. Și o pană care plutește în zbor. Cine e greu? Greu este hipopotamul meu.
e ușoară. Și acum e grea. Da, e atât de grea. Acum e ușoară. Da, foarte ușoară. Eu am un balon, e foarte ușor, și o pană care plutește în zbor. Cine e greu? Cine e greu? Greu este hipopotamul meu. Eu am un balon, e foarte ușor, și o pană care plutește în zbor. Cine e greu? Cine e greu? Greu este hipopotamul meu. Foarte greu! Sărim și țopăim. Bună, Milu! Bună, Grohi! Bună! Salut! Bună, țopa! Opa! E! Hop! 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 Wow! Poți să faci așa? Nu! Nu pot! Opa! Țopa! Îl poți învăța pe Milu să sară? Da, este simplu! Fă ca mine! Hop, hop, hop! Și așa! Și așa! Hei, hei! Și așa! Totul este așa de... greu? Da, greu. Da, nu e prea plăcut să cazi pe ceva tare. E mai bine să cazi pe moale. Hei, ia uite! Au, Grohi, aici e tare! Voi, voi, voi! Grohii, așteaptă! Țopa, ajută-l! Grohi, o masă este dură și o pernă este moale. Moale! Perne moi, sărituri amuzante. Tare și moale. Tare! Eu iubesc la nebunie, pam, param, pam, pam. Perna moale și pufoasă, pam, param, pam, pam. În perne-mi place să mă joc, sar, răzut și mă arunc. Pernele eu le ador. Podeaua tare, masa tare și copaci cu scoarță dură, pietre tari pe drumuri multe, vezi, nu te lovi, ascultă! Tare! Gogoașa e moale, farfuria e tare, perna e moale, cartea e tare, pisica e moale, testoasa e tare. Podeaua tare, masa tare și copaci cu scoarță dură, pietre tari pe drumuri multe, vezi, nu te lovi,
ai grijă, au, au! Perne-mi place să mă joc, sară sus și mă arunc. Pernele eu le ador, pernele eu le ador. Vei găsi cele mai interesante desene animate. Nu uita să te abonezi!